Strip cu Itarix 808 nu există lumea asta la fel, ca mașinuța lui Tiberi și Cornel. Tot ce trebuie să faci, să mergi să-i vizitezi la căsuța din pădure, să vezi ce muncește el. Și atunci așa o să-ți dai seama că o să muncești și pentru tine, dar vorbele ce ți le spus ei nu uita să ți le faci direct în cap, că totul este un rap. Acum trebuie să pleci ca să îi înțelegi, chiar pe ei și Tineru și Cornel. El muncește ca noi să pricepem ce vrem să facem în viață, frate. Iar acum trebuie să le dăm ca pe roate, yeah. Hater peste tot, că nu mai aveți loc. V-am băgat pe toți la bloc, încă o dată că e. V-am băgat pe toți la bloc. Aici și-a fost pentru toți 23 ianuarie 2022, yeah. Prima piesă pe anul 2022, produs de Perticlos, yeah. Back. Yeah. Oh, yeah. Perticlos la microfon, yeah. Oh. Wow, yeah. Hey yo, bună seara și bine ați venit. Eu acum pun o piesă pe repeat, că sunt băiat de băiat și de nimeni n-am habar. Pe tine te-am băgat în mașina de spălat rufe, mufe, bufe, like a boss. Ăștia de pe YouTube vor să-mi zică like a boss. Hey yo, stai un pic așa că nu e cum crezi tu. Eu n-am undiță la mine, așa că îl chem pe Ghiță lângă tine să-ți deie două capace. Acum trebuie din alea două sticle dar de bere. Nu vreau ca să-ți dau în tine vere. Acum trebuie să dau că sunt băiat de băiat și scot rimele din cap. Nu știu ce dracu să fac, yeah, sper că nu te superi, yeah. Stau întins în pat, frate, și mi-amintesc cu ce planuri să fac. E să nu amețesc de absența ta ce mă bate într-una și nu mă lasă seara să văd luna ciudată. Noi doi ne uitam la ea acolo zâmbetând, spuneai că îți plăcea, mă simțeam bine în prezența ta nebună. Acum mi-a dat seama că a fost o glumă, nu încerca să vin apoi la mine, că nu mai merge, totul s-a dus dintr-o dată ca un râu. Ce trece viața ți s-a schimbat, când ai fugit la altul, ai fugit din el și ai dat uitatul de tempula mea de streamță, că nu mai interesează de tine. Știi așa că este, eu am lumea lângă mine. Eu pe tine nu te mai suport, așa că dă-i direct în avion și pleacă direct departe, să nu-ți văd ochii, măi streamțo, yeah. Nu mă mai interesează un pic așa de remix. Acum Berti vrei să zice, yeah. Vă mulțumesc, yeah. Vă mulțumesc la toți, dați câte un like acolo și tot ce vă place nu contează, frate. Dă-i acolo și să fie totul ca să bine, dă-i totul ca să fie bine, nu contează, frate. Dă-ți distribuire unde vrei tu, pe Instagram, pe Facebook, unde vrei tu, nu mă interesează. Hai să facem like-uri, să prindem, să facem 10.000 de like-uri, yeah!